Vlad Filat nu mai vrea ca dosarul său să ajungă la Curtea Constituțională. Fostul premier s-a răzgândit și și-a retras cererea chiar de la începutul ședinței de la Curtea de Apel. Motivul invocat? Nu are încredere în corectitudinea judecătorilor constituționali. Totuși, avocații spun că ar putea înainta o cerere repetată, însă doar după ce se va schimba componența în alte curți. Domnule Filat, de ce ați ajuns? Opriți, vă rog. Pentru că nu vreau să fiu judecat de acei judecători. Așa că de urmă aveați încredere în ei. Da, dar s-au întâmplat anumite evenimente după ce am scris. Totuși, avocații spun că ei ar putea reveni la acest recurs dacă la Curtea Constituțională vor ajunge alți magistrați. În cazul în care vor fi schimbați judecătorii curții, componența curții, veți înainta aceeași solicitare? Deci, dacă se va schimba componența curții, noi vom vedea cum va evolua procedura pe această cauză, pentru că chestiunile ce țin de sesizarea curții constituționale pot fi făcute inclusiv până la instanța supremă. Între timp, Vlad Filat așteaptă să fie invitat pentru audieri în cadrul Comisiei de Anchetă privind frauda bancară creată în Parlament. Domnule Filat, ați fost invitat la Comisie pentru audieri? Nu. Ați spus că acolo o să faceți declarații care nu au apărut în spațiul public. Despre ce este vorba? Încercerea către Curtea Constituțională, fostul premier voia să afle ce instanță trebuie să examineze dosarul său, nefiind de acord ca procesul penal să fie în gestiunea judecătoriei Buiucani. În cadrul celui de-al doilea dosar, Vlad Filat este acuzat de spălare a circa 12 milioane de lei, fapte pe care nu le recunoaște. Fostul premier se află după gratii, fiind reținut chiar în timpul ședinței Parlamentului, pe 15 octombrie 2015. Un an mai târziu, el a fost condamnat la 9 ani de închisoare pentru trafic de influență și corupere. Acesta neagă acuzațiile pe care le-a calificat drept politice.